acum în față un băiat și două fete. Iată-i cum se mișcă, sunt acum pe biciclete. Merg puțin în față, iată o mașină roșu. Să rămână, doamnă, sigur v-a adus-o moșu. Merg mai departe, dar acum frânez încet, fiindcă pe șosea se întinde un boschet. Trecem un colim și ne ducem mai departe. Am făcut o școală și conduc eu ca la carte. Iată aici o doamnă cu un copil în cărucior. Ce frumos e, doamnă, al dumneavoastră fecior. Acum mai tare încep să o accelerez. Am ajuns la curbă, ia priviți-o cum frânez. Am plăcuțele de la frână noi nouțe. Uite-o pe aia, frate, e din alea mai drăguțe. Stă acolo sus, cocoțată pe o bancă, geantă și pantofi, ochelari de pițipoancă. Mergem mai departe și mașina mea frânează. Vă întrebați de ce? Că în față se lucrează. Dau acum semnal, fac ușor pe partea stângă. Ai grijă, bendeac, nu ți-e rău că merg pe lângă. Iată două fete care trec acum pe stradă. E băiat și fată, dar cine dracu să-i vadă? Semaforul acum s-a făcut portocaliu. În față chinezescul, la el eu aș vrea să fiu. Numai că azi este duminică și precis chinezescu, frate, peste tot este închis. Mergem mai departe, iată o poartă deschisă. Asta e biserica cu lumea cea promisă. Nu mă bag aici pentru că nu am murit, ci vă cânt o piesă care acum este hit. Iată o fetiță, una mică și drăguță, cu telecomandă bagă în curte o mașinuță. Mergem mai departe și vedem mai mulți puștani, unele pe role, pe patine, aveți bani? Mergem mai departe, luăm o curbă așa la stânga. Ce să vezi acum, mi se vede, mă, ce parcurs frumos, ce parcurs. Iată parcul aici, dar de el mă doare. Nu uite și în față o blondă pe bicicletă. Dacă o vezi din față, sigur este nașparletă.